Organizarea economiei într-o societate anarhistă sau în timpul etapei tranziției revoluționare spre anarhie. Revoluție socială libertariană esențială. Organizarea economiei de fond, orientare și scop libertarian, dezvoltarea și desfășurarea acesteia face indispensabilă o schimbare radicală a sistemului capitalist și de stat. Această schimbare implică în mod necesar abolirea și depășirea ambelor și stabilirea bazelor fundamentale ale noii economii și ale societății anarhiste sau ale socialismului democratic în marșul către aceasta. Nici anarhistul, nici chiar societatea comunistă libertariană nu vor fi realizate prin arta descântecului nici într-o zi, nici într-un mod sincronizat la nivel mondial, într-o fază dată a istoriei umane universale. Revoluția socială nu va fi simultană în fiecare țară din lume în același timp. Nici nu poate fi uniform, bazat pe un singur tip sau model, din moment ce condițiile geografice, climatice, etnice, demografice, dezvoltarea industrială, bogăția naturală, existența sau nu a materiilor prime, posibilitățile agricole, condițiile de mediu, mentalitatea și cultura etc., îi vor influența variantele constructive, chiar și sub influența determinantă a sevei și a orientării libertare, făcând ca, în funcție de densitatea sa și de caracteristicile specifice indicate, să apară, nu numai universal, ci și în fiecare țară propriu-zisă, sistemul și noile sale structuri sub profiluri și aspecte multifacetate, multiple și pluraliste, în căutarea unei îmbunătățiri neîncetate și a unui echilibru armonios. Dar caracteristicile esențiale ale societății anarhiste sau anarhiste și ale mijloacelor și procedurilor practice și eficiente pentru a o atinge, trebuie să se manifeste cu linii directoare puternice și clare pentru a pune mâna pe realitate și a deschide o brazdă profundă în ea, în vederea apariției fructuoase a gratuit mâine, începând de azi. Scopul noii economii libertare și al societății anarhiste trebuie să fie libertatea și bunăstarea fiecărei persoane care o compune, într-un mediu de egalitate socială și solidaritate umană. Pentru a atinge acest scop, dispariția statului sub toate formele sale de dictatură, chiar dacă este numită tranzitorie, a tuturor instituțiilor autoritare ale capitalismului este esențială, a proprietății private, a tuturor formelor și procedurilor de exploatare și asuprire a fiecărei persoane, a claselor sociale, rangurilor, ierarhiilor și privilegiilor, a angajatului. Deși revoluția socială dintr-o țară nu poate merge, din păcate, în etapele sale timpurii, dincolo de anumite condiții determinate care vor impune inevitabil caracteristicile țării în sine și mijloacele pe care le are în momentul în care izbucnește sau are loc, cel puțin în ordinea economică, deoarece economia considerată global nu este creată sau dezvoltată într-o clipă, din primul moment, imprimându-și amprenta fertilă și voința ferm definită de a realiza. Din partea anarhiștilor, preocuparea trebuie să fie traduce în realitate substanțialitatea maximă, realizările și dezvoltarea libertariană. Și deviza ar trebui să fie libertate, pâine, îmbrăcăminte, locuință, cultură și recreiere pentru toți. De la fiecare după mijloacele sale la fiecare după nevoile sale. Va fi necesar să distrugeți și să măturați toate obstacolele interne, supraviețuirea unui trecut de autoritarism și exploatare, care se opun organizării libere a noii societăți. Și nu va fi posibil să ne bazăm prea mult pe solidaritatea revoluționară mondială care susține revoluția socială a țării, mai ales dacă este prezentată cu o tipologie predominantă anarhistă. Toate ajutoarele din partea blocurilor dominante la nivel internațional vor tinde spre satelitizare. Și mai trebuie spus că în orice schimbare revoluționară profundă există o perioadă de stagnare economică, de încercare experimentală, de adaptare a celor mai potrivite structuri la obiectivele și scopurile urmărite, care pune la încercare curentul transformator revoluționar și valoarea acestuia, și capacitatea de realizare și construcție. Asigurați existența și funcționarea liberă a companiei.
Din primul moment este necesar să se asigure producția, aprovizionarea, creșterea performanței, productivității, fără a exploata clasa muncitoare productivă, fără a o epuiza, fără a o închide în standarde de muncă alienante. Triumful imediat al revoluției sociale și consolidarea acesteia și fazele viitoare ale dezvoltării sale progresive vor depinde în mare măsură de propria pregătire socială, economică, culturală și ideologică a lucrătorilor, de ceea ce am putea numi capacitate revoluționară și libertariană specifică, individual și global. Considerat factorul esențial al noii ordine trebuie să fie persoana liberă și conștientă de sine. Niciun tip de economie, care deja aruncă tot ce poate să presupunem că sistemul capitalist și de stat este consubstanțial cu anarhismul. Scopul nostru este să trăim în libertate și să facem tot posibilul, astfel încât toată lumea să se poată bucura de ea și să se bucure, în condiții egale, de cât de mult pământul, natura și efortul solidar al oamenilor pot oferi fiecăruia și tuturor fără distincție. Recepție largă a anarhismului social. Din aceleași motive, concepția noastră despre socialismul integral, despre socialismul democratic este largă și nu exhaustivă, nici unilaterală, nici uniformă în posibilitățile și modalitățile sale de aplicare practică. Alte forme de organizare socială, fie reciprocă, colectivistă, cooperativă etc., cu condiția ca toate rădăcinile exploatării să fie excluse din acestea. Libertatea de experimentare a modalităților economice cea mai justă și adecvată pentru a satisface nevoile umane și pentru a asigura oamenilor maximum de libertate și cea mai bună bunăstare, ar trebui să aibă o cale deschisă în societatea anarhistă, încercând, în mod natural, să-i facă să meargă concert comun cu coexistența întregului și a sistemului general bazat pe asociații, a federativă a producătorilor liberi și a consumatorilor solidari. Libertatea de experimentare. Experimentarea și coexistența modalităților de tip socializator, mutualiste, anarhiste, proudhon, colectiviste anarhice, anarhiști, bakuninre, Mela, comunism libertar comunist sau anarhic, anarhiști, Kropotkin, Malatesta, cooperativiste, necomercializate, etc. la scară locală, județeană, regională sau națională, poate fi posibil, în cadrul sistemului libertarian, să se protejeze principiul anarhic esențial antiautoritar, fundamental autonom și federalist. Și mai ales dacă se înțelege, așa cum este logic și libertarian, că evoluția umană și cea a formelor sociale nu stagnează și că nicio structură economică nu ar putea fi considerată definitivă și imuabilă. Pentru a crea întotdeauna mai multă libertate, mai multă bunăstare, mai multă abundență a tuturor, o mai mare perfecțiune și condițiile cele mai optime pentru dezvoltarea deplină a individului, a grupului social, a grupului uman, acestea trebuie să fie orientarea și scopul societății anarhiste, a organizare socială și economică libertariană. Schițe sociale și economice libertariene. Economia nu se poate dezvolta fără o bază socială. Și acolo unde există ființa umană sau grupul, apare societatea, din aceeași coexistență. Nevoile sunt prezentate, cu cerințele lor inapelabile, chiar prin aceeași ordine biologică simplă și naturală și, manifestându-se în planul general, transcendând setul colectiv, îi fac pe oamenii să se vadă în datoria de a căuta un ordin sau un principiu de reglementare, de a face cel puțin compatibil cu coexistența umană însăși, fie că se bazează pe un acord sau contract liber acceptat și consimțit în mod conștient, aplicat voluntar. În concepția anarhistă, cel puțin în cea care admite baza organizatoare prin pact liber, comunismul libertarian este sistemul sau mecanismul structural care face formarea și dezvoltarea societății mai viabile, bazate pe postulate critice interpretate cu realism lucid, fără mistificare a sensului și conținutului celor. Baza noii societăți, comuna liberă.
Piatra de temelie sau celula vie a noi organizații sociale libertare, pentru noi, pe lângă individ, grup, colectivitate, Uniunea este comuna liberă. Comuna liberă, constituită de fiecare dintre cetățeni, poate avea funcția de coordonare socială generală, sub aspectul pur administrativ, nu de putere sau instituție politică, ci de serviciu social, la nivel teritorial local. Funcțiile lor trebuie să se conformeze acelor rezoluții și decizii pe care adunările libere comunale le-au luat în sine de comun acord. Din organizația comunală trebuie autorizat tot autoritarismul și toată birocrația. Federațiile județene, regionale și naționale ale comunelor libere pot fi constituite la nivel general al unei țări sau ale unei zone geografice și etnice specifice și confederați la nivel internațional. Comuna nu trebuie să concentreze în sine puterea politică și mai puțină putere militară, care trebuie să dispară, de asemenea, nici măcar puterea revoluționară. Toată puterea politică trebuie abolită și nimeni nu trebuie să o exercite. Nici în comună nu ar trebui să existe proprietarism economic, care face din termenul său geografic și istoric o păstrare închisă sau un feud. Fiecare comună trebuie să fie deschisă solidarității, să o practice și să o primească, pe baza principiului că toate bogățiile naturale sau create sau fabricate, toate produsele, instrumentele sau bunurile materiale, sunt moștenire comună și rămân la dispoziția tuturor, uzufructul acesteia fiind reglementat prin regulile colective stabilite liber și voluntar, a Uniunii Revoluționare și a funcțiilor acesteia. Organismul care poate asigura cel mai bine organizarea muncii și funcția sa în societatea socialistă este Sindicatul Sindicalist Revoluționar, format din muncitori liberi din industrie, domenii, mine, laboratoare și centre. Cercetare și căutare, cele de specialități tehnice. Sindicatele, grupate pe ramuri și industrie, în federații locale, județene, regionale, naționale și internaționale. Și gestionează direct, sub controlul lor responsabil, fabricile și atelierele, câmpurile, minele, porturile de agrement, institutele științifice și tehnologice, sunt organisme capabile să asigure producția tuturor articolelor și lucrurilor esențiale societății și componentelor acesteia, în funcție de necesități că se fac simțiți și se prezintă, urmărind obiectivul de a crea abundență cu contribuții a fiecăruia la efortul comun, în funcție de forțele și capacitățile lor și fără exploatarea nimănui sau a vreunui privilegiu. Toate resursele materiale, economice și tehnice, articolele fabricate, produsele agricole, zootehnice, pescărești etc. trebuie să fie luate în considerare și puse la dispoziția comunelor, prin intermediul agențiilor adecvate și cele mai potrivite, pentru distribuție, schimb și cea mai echitabilă distribuție. Federațiile sindicatelor pot fi formate din categorii de producție, indiferent dacă sunt industriale, țărănești etc. sau servicii publice, servicii poștale, comunicații, transport și altele. Revoluția socială, odată cu dispariția burgheziei și a structurilor capitaliste și autoritare, va trebui să stabilească o nouă ordine economică, care va implica în mod necesar alte modalități de muncă, reajustări de fabricație, reconversii profesionale, diferite specialități de producție. Nici sindicatele de profesie sau industrie nu trebuie să dețină puterea politică sau proprietatea fabricii, a mașinilor sau a produselor fabricate. Nici proprietarismul corporativist nu trebuie lăsat să prindă rădăcini în societatea anarhistă. Autogestionarea trebuie să se bazeze pe asigurarea celei mai bune și mai raționale organizări a muncii și a funcției de producție, controlată de un înalt simț al responsabilității individuale și profesionale conștiente și voluntare. Comitetele sau comisiile de autogestionare ale fabricii, companiei, atelierului sau comunității producătoare vor fi numite direct de personalul angajat în acestea, fiind supuse reînnoirilor periodice și fiind revocabile.
Birocrația trebuie alungată din comitete și peste tot. Același personal tehnic sau specializat, în niciun caz, nu ar trebui să primească statutul de comandă. Ne exprimăm împotriva admiterii principiului oricărei puteri sindicatelor, cum ar fi acordarea acesteia, de direcție comandă, oricărei persoane tehnice sau specializate, responsabile cu un loc de muncă, care trebuie să ia în considerare ceilalți lucrători pe picior de egalitate moral și eficient, producători, cooperând în activitatea unei companii comune în slujba bunului general. Distribuție și consum. Scopul organizației sociale pe care o apărăm și o susținem nu ar trebui să fie beneficiul sau profitul industrial sau comercial, manipulat sau monopolizat de orice grup, clan, entitate sau organism, ci binele comun, din cadrul federației sau asociației comunelor liber și solidar. Pe de altă parte, înțelegem că formele și mecanismele economice ale societății anarhiste nu trebuie încorporate într-o armură rigidă, într-un regim monolitic și structuri imobile. Respectând principiul fundamental al neexploatării, al comunității de avere, bunuri, terenuri, mașini și produse, totul trebuie pus la dispoziție și consum și utilizare individuală și comună. Astfel, libertatea, pâinea, cultura și independența în cadrul Uniunii și solidarității vor fi mai bine garantate și asigurate pentru toți. Distribuția generală coordonată și cu amănuntul a produselor agricole și manufacturate poate fi asigurată de asociațiile sau federațiile consumatorilor, pe baza depozitelor de aprovizionare și a furnizării Angro, unde sindicatele de producție și comunitățile pot furniza și depune produsele și prin intermediul cooperativelor de consum și al magazinelor sau centrelor calificate pentru distribuția cu amănuntul, scutite de orice comercialism. Organismele revoluției, colectivitățile, colectivele de producție și chiar grupurile mixte de producție și consum, în special în mediul agricol, rural și țărănesc, pot fi, de asemenea, un factor important între mijloacele adecvate și eficiente de așezare și dezvoltare a noii economii, ca organisme vitale. Operând pe principiul cooperării libere în noua economie solidară, fără comercialism sau concurs. Ca expresie practică și eficientă a realizării colective comuniste, anarhiste, vii, cea a colectivităților de tip libertarian poate fi oferită în timpul Revoluției Spaniole, într-o situație dată de realism istoric transcendental, care se manifestă ca organisme eficiente pentru a asigura dezvoltarea economică a unui popor mai presus de toate, lucrând în colaborare cu sindicatele și alte organizații comunale, complementare reciproc și asistând la fiecare, în sfera definită și caracteristica respectivă, a nevoilor și funcțiilor economice și sociale inerente societății sau comunității. Consiliile sociale și economice. Printre organizațiile de utilitate complementare, prin sfaturi, informații și statistici, îndrumări tehnice, căutarea unor modalități organizaționale mai perfecte, coordonare locală și generală, lecții practice derivate din aceleași experiențe diverse comparativ cu producția și consumul, exploatarea și studiul posibilităților de dezvoltare economică și exploatarea noilor bogății în comun, pot exista consilii economice locale, județene și regionale, care să conducă la Consiliul General al Economiei Naționale Federate. Aceste consilii economice nu ar trebui să aibă nicio putere executivă, ci pur și simplu o misiune consultativă și consultativă. Aceștia pot fi formați din delegați desemnați de comună, sindicate, colective, cooperative și centre de consum, organizații tehnice și culturale. Scopul organizației sociale pe care o apărăm și o susținem nu ar trebui să fie profitul sau profitul industrial sau comercial, manipulat sau monopolizat de orice grup, clan, entitate sau organism, ci binele comun. Membrii acestor consilii, care ar putea fi chiar numiți consilii sociale și economice, vor fi numiți de organele respective și delegați acestora, pe o bază temporară reînnoibilă și revocabilă.
luând în considerare nevoile esențiale, materiale, productive, conexe, culturale și artistice, etc., printre consiliile sociale și economice care s-ar putea forma există cel al hranei, cel al locuințelor, cel al îmbrăcămintei, cel al producției agricole și zootehnice și silvicultură, minerit, pescuit, transport, comunicații, arte grafice, presă și cărți, industria metalurgică și siderurgică, apă, electricitate și forță motrice, cel al industriei chimice, cel al ramurii de sticlă și ceramică, cel al ramurii lemnului, cel al construcțiilor, cel al sănătății, cel al culturii, artelor și recreației, cel al științei, cercetării și tehnicilor, cel al depozitelor, credite și schimburi, relații externe, import și export, care, prin ramurile lor locale, comunale, unionale, colectivități, cooperative și grupuri autonome, fără niciun centralism, de jos în sus, vor fi împletite în un Consiliu General pentru coordonarea și solidaritatea entităților și organismelor autonome, fără puteri executive. Numele diferitelor consilii pe care le enumerăm pot fi diferite de cele pe care le oferim. Cuplajele au mai mult sau mai puțin lățime, delimitările pe specialități sau ramuri mai variate sau sintetice decât cele indicate. Și vor fi adoptate întotdeauna în comun, între părțile interesate, direct, fără nicio impunere. Considerente generale. Atunci când desenăm sau schițăm aceste modalități sau formule, o facem cu principala preocupare de a evita influențele și reminiscențele autoritare, centralizând, absorbind și monopolizând tendințele în societatea anarhistă sau comunistă libertară și cu dorința de a da libertate, autonomie, conținut viu, structural, funcțional, practic și stimulator pentru un progres mai mare și îmbunătățirea ascensiunii. Bazăm energia dinamică socială transformativă și creativă la bărbat și femeie, în mod natural, în propria conștiință, ca ființă integrală în sine, individual și ca unitate autonomă asociată voluntar comunității în ansamblu. Dacă, în etapele de transformare și spre realizarea deplină a comunismului, în timp ce dezvoltarea industrială și agricolă nu au atins un grad suficient, din diverse motive, pentru a crea superabundență și achiziție individuală gratuită, fără tezaurizare sau abuz de tot felul de produse, se consideră că o regularizare a distribuției și consumului în cadrul sistemului de socializare aplicată, colectivist sau comunism incipient, nu a fost esențială, ar trebui să fie cea mai rațională și justă. Suntem de aceeași părere dacă este luată în considerare comoditatea sau utilitatea unui sistem de remunerare, pentru a oferi facilități de cumpărare. Suntem împotriva lui pentru că ne temem că remunerația, dacă nu este egală, și chiar și așa, ar cădea fatal în nedreptăți, ar trezi egoismul și rancoarea și, pe termen lung, va reînvia inegalitățile. Existența banilor, deja foarte controversată în sociologia libertariană, nu este recomandabilă nici în opinia noastră. Și dacă se stabilește un semn monetar, bazat pe obligațiuni sau bonuri, acesta nu trebuie centralizat într-un organism de tip bancar, ci mai degrabă, atunci când aceste bonuri sau obligațiuni valutare sunt emise de comune, intern și în general, acestea trebuie să fie posedă valoare de cumpărare și interschimbabilă în toate. Acumularea valorilor semnului monetar, în specii sau produse, acumularea de orice natură, din partea unei comune, a unei comunități sau companii puternice, mai importante sau mai prospere, a unei regiuni mai dezvoltate, în același mod în care centralizarea și monopolul trebuie evitate și combătute. Dacă un plan economic general devine necesar pentru a stabili, va fi necesar să se asigure că părțile sau unitățile care contribuie sau ale căror asistență și resurse sunt necesare sau ar putea fi afectate, nu sunt sacrificate și îl acceptă anterior, deoarece dacă voința generală este impusă și manifestată odată cu atotputernicia unei puteri eficiente și incontestabile, riscul de opresiune sau nedreptate va fi generat și rebeliunea va apărea ca o reacție defensivă inevitabilă.
Societatea trebuie să fie ca un organism viu în care toate celulele sau grupările lor, toate organele, își îndeplinesc funcția de a asigura viața și sănătatea, cu diferența că în cadrul acelui organism social al oamenilor și al se manifestă autonom, contribuind cu ale sale individualitate pentru a-l îmbogăți și a-l vitaliza și cu inteligența, rațiunea și cunoștințele sale, pentru a-i oferi conștiință, umanism, dezvoltare armonioasă, impuls creativ și ascendent. Scopul organizației sociale pe care o apărăm și o susținem nu ar trebui să fie profitul sau profitul industrial sau comercial, manipulat sau monopolizat de niciun grup, clan, entitate sau organism, ci binele comun. Departe de noi este pretenția, care ar fi inutilă, de a defini în linii directoare imuabile, nici măcar în linii largi și cu atât mai puțin în detalii minuscule, bazele sociale, etice și economice ale anarhismului. Nu folosim cuvântul politic din același motiv, din cauza aceleiași confuzii, la care se împrumută, așa cum se împrumută democrația. Evoluția istoriei știm că departe de a urma o linie ascendentă continuă, mai degrabă urma ondulantă și este plină de contradicții. Și prin ele se formează noile forme sociale și economice, precum și dezvoltarea conștiinței și a conștiinței în sine. Etica umană, sunt depășite și dau loc noilor forme, structuri și conștientizarea eticii umane, sunt depășite și cedează loc noilor forme, structuri și concepții, care au și existență efemeră, într-o continuă reînnoire a vieții sociale și a ei forme, dinamica creativă permanentă a noului, imprimând modularea și amprenta sa pe realitățile de fiecare dată, în fiecare oraș și în lume. Tocmai dialectica vieții creează acei germeni care dau impuls progresului, trecând prin creier, conștiința și voința fiecărei persoane și modelând noi forme efemere. Conștienți de aceasta, ca anarhiști, luptând pentru toți îndrăzneții realizatori progresivi, menținând spiritul revoluționar viu și activ, nu punem obstacole sau limite în construirea unui mâine liber, într-un proces continuu de dezvoltare și ne limităm la aceste note în jurul temei la organizarea economiei într-o societate anarhistă sau în timpul etapei de tranziție revoluționară către anarhie. Fără vreo pretenție exhaustivă și ca o contribuție la gândirea și conținutul comun în contribuțiile la doctrina libertariană, fără vreo pretenție de originalitate.